Pentru femei, a-ți scoate sutienul la sfârșitul unei zile este pure bliss. Întâmplător și pentru bărbați este fix la fel. Atunci când o femeie își scoate sutienul la sfârșitul unei zile, este pure bliss pentru bărbați. Acest principiu se aplică și la recomandările de investiții. În ce investim cu piețele la maxime istorice? Întrebarea începutului de 2026 are aproximativ aceleași răspunsuri cu cele pe care le-am dat anul trecut la întrebarea în ce investim cu bursele în picaj. Sunt Cristian Logofătu, finanțist cu 20 de ani de experiență ca investitor, antreprenor și Ironman. În următoarele 5 minute am să vă arăt ce rezultate am avut în investiții în 2025 și cum au evoluat ideile de investiții pe care le-am sugerat la începutul anului trecut. În cursul anului 2025, randamentul portofoliului meu a fost aproximativ similar cu cel al S&P-ului. De aici am putea concluziona că a fost în continuare un an investițional foarte bun, ținând cont că am în portofoliu un drag dat de cash, alocarea către bonduri și către dividend plays. Treaba asta însumează aproximativ 35%. Și ăsta a fost compensat de un firepower pentru creat alfa de aproximativ 25% din portofoliu. Care va să zică, am putea concluziona că am reușit să compensez randamentele inferioare aduse de cash, bonduri și dividend plays prin randamentele superioare aduse de alocările către interest rate plays, equities și alte ETF-uri în afară de S&P 500. Cealaltă concluzie care se poate trage este că S&P-ul este un benchmark tare greu de bătut și toate alocările inteligente și timpul pe care îl petreci pentru a face aceste alocări au în esență același efect ca și cum ai cumpăra doar S&P-ul. Dar așa cum am mai spus, investițiile nu sunt bune sau rele, inteligente sau slabe, judecând dacă prețul a crescut suficient sau a scăzut după ce noi le-am cumpărat. Ele se judecă dacă au fost construite corect tezele de investiție, dacă includerea în portofoliu a anumitor active te-a ajutat să-ți îndeplinești obiectivele pentru care ai adăugat acele active. Astfel, includerea de bonduri și de dividend plays are ca utilitate să scadă volatilitatea portofoliului și să-mi ofere o sursă semnificativă de venit pasiv pentru a acoperi diverse discretionary spendings. În schimb, zona de Alpha Generation are pentru mine principal obiectiv să-mi ofere o activitate intelectuală plăcută, să-mi extind orizontul de cunoaștere și înțelegere, descoperind noi tipuri, modele și povești de business. Am povestit anul trecut despre următoarele de idei de alocare non-S&P 500 cu scopul de a ne apăra de scăderile pe care le temeam odată cu supraevaluarea S&P-ului datorată Magnificent Seven. Strategia Cashflow Investing a subperformat S&P-ul cu aproximativ un punct procentual, ceea ce era de așteptat într-o piață în creștere. Și observăm în acest grafic, în toate perioadele de scădere a S&P-ului, cum strategia Cashflow Investing scade mai puțin decât acesta. Strategia Quality minus Junk, descrisă de Asnes, Frazini și Pedersen ca fiind secretul lui Warren Buffett, a subperformat și ea tot aproximativ cu un punct procentual. Ținând cont că acest ETF se tranzacționează în euro, care a câștigat 14% față de dolari în perioada respectivă. Strategia Equal Weight S&P a subperformat cu 5 puncte procentuale, ceea ce era evident de așteptat atunci când ne-am hotărât să scadem expunerea față de Magnificent Seven. În același timp, exact cum a fost gândită, această includere a S&P-ului Equal Weight a scăzut mai puțin în perioadele de krach și și-a revenit mai repede. Fix motivul pentru care am inclus-o în ideile anului trecut. În ultimul rând, strategia orice altceva decât Statele Unite a supraperformat puternic, aproximativ 15 puncte procentuale, ținând cont de devalorizarea dolarului și de temerile date de deficite și starea economiei americane dincolo de geopolitică.
Care este detalierea efectivă a portofoliului meu? Care sunt tezele de investiție pentru fiecare din dețineri? Dar și în ce investesc în 2026? Vor fi clipuri dedicate începând cu luna februarie pe viitorul canal de Substack. Dacă ți-a plăcut acest episod, îți-l sugerez și pe acesta, în care împărtășesc în 20 de minute 20 de ani de experiență pe bursă. Sunt Cristian Logofătu, finanțist, antreprenor și Ironman. Am 20 de ani de experiență ca investitor pe piețele internaționale și 18 ca antreprenor, timp în care am fondat una din puținele companii din lume care a crescut 17 ani neîntrerupt, de la 0 la afaceri de 9 cifre, cum spun americanii. Moneda pe care o apreciez, fiindcă este cea apreciată de YouTube, este share și like. Prin word of mouth, acțiunile voastre de a împărtăși cu alții cărora le-ar prinde bine acest conținut, crește canalul și mă ajută să produc mai mult conținut de valoare. Închei clipul și cu recomandarea de a apăsa butonul de subscribe, pentru ca algoritmul să-ți arate și alte clipuri viitoare, dar poate și unele din trecut.